doamnelor și domnilor, se acordă onorul militar reprezentantului guvernului în teritoriu. Se intonează imnul național al României de către muzica militară a garnizoanei Focșan și soprana Melania Stroia. Din păcate, din motive obiective, domnul prim-ministru Nicolae Ciucă nu poate fi astăzi aici, dar cu îngăduința dumneavoastră am să dau citire mesajului dânsului. Sărbătorim astăzi primul pas important făcut pentru înfăptuirea statului național unitar român, unirea principatelor, acum 163 de ani. Actul istoric de la 24 ianuarie 1859 a fost rodul eforturilor neobosite ale elitei politice a vremii, care s-au bucurat de înțelegerea pe care românii din Moldova și țara românească au arătat o nevoie de modernizare. Viziunea reformatoare a domnitorului Alexandru Ioan Cuza ne-a lăsat moștenire un exemplu de unitate, de sacrificiu personal pentru atingerea unui țel național, acela de a aduce împreună pe români. Ocaua lui Cuza, intrată în legendă, este și astăzi simbol al legalității și al dreptății, amintind totodată de rolul pe care statul trebuie să-și-l asume pentru a apăra pe cei slabi în fața abuzurilor. Prin mica unire, românii și-au exprimat nevoia de unitate, dar și dorința de a progresa în plan administrativ, economic și social deopotrivă. Dezideratul a rămas același pentru toate generațiile următoare, indiferent de natura provocărilor cu care s-au confruntat, și a generat transformări majore în societatea noastră. Prin tenacitate și unitate, România a putut pregăti apoi Marea Unire, modernizând, construind instituții și mecanisme democratice, culturale, economice și financiare, consolidând armata care avea să lupte pentru independență și pentru menținerea statalității. Progresele noastre obținute prin înțelegerea șansei istorice de a fi partea unei lumi moderne, în care bunăstarea, pacea și valorile democratice sunt asumate și garantate, au nevoie și azi, ca și atunci, de recunoaștere și de protejare. Astăzi ne menținem pe aceeași linie a unității tuturor românilor, a progresului și a bunăstării. Situația actuală necesită responsabilitate, atât la nivelul celor care conduc țara, precum și la nivelul întregii noastre societăți. Provocările majore ale României sunt acum legate de depășirea crizei sanitare, de susținerea economiei prin investiții substanțiale, de birocratizarea instituțiilor publice și digitalizarea prin gestionarea corectă, transparentă și eficientă a bugetului de stat și a fondurilor pe care țara noastră le-a primit sau urmează să le primească prin Planul Național de Redresare și Reziliență și prin programele de finanțare europene. Toate acestea implică reforme pe care ni le-am asumat prin programul de guvernare și pe care, în calitate de prim-ministru, le susțin cu toată responsabilitatea. Ultimii doi ani au reprezentat pentru noi toți un test de anduranță într-o luptă continuă cu un inamic nemilos, pandemia. La fel ca și în toate momentele de cumpăn ale istoriei naționale, și această perioadă a scos în evidență unitatea românilor și puterea de a acționa pentru un viitor mai bun al societății noastre. Sănătatea, alături de rezolvarea crizei energetice, rămân în prim planul preocupărilor noastre, pentru că nu vrem ca situația actuală să mai pună în pericol viețile oamenilor, dezvoltarea socială și stabilitatea economică.
Ziua de astăzi, o zi cu profunde semnificații istorice pentru noi românii, este un bun prilej de a ne apleca frunțile în amintirea sacrificiului înaintașilor noștri, dar și pentru a ne mobiliza, pentru a schimba lucrurile în bine și a transforma România într-o țară democratică și prosperă. Anul acesta, instituția Guvernului împlinește 160 de ani. Inițiator de lege, având un rol esențial în implementarea politicilor publice, executivul consolidează parcursul României de stat puternic, atașat valorilor europene și euroatlantice. Asemenea, guvernului format în urmă cu 160 de ani, misiunea mea ca prim-ministru și a echipei guvernamentale pe care o conduc este aceea de a asigura României calea către modernizare și dezvoltare. Dragi români, uniți am trecut prin cele mai dificile momente ale istoriei. Am luptat în nenumărate războaie. Am învins boli necruțătoare și am răsturnat sisteme totalitare. De fiecare dată am făcut-o împreună și tot împreună vom reuși și acum. Unitatea, solidaritatea, grija și respectul față de semenii noștri sunt reperele care ne vor călăuzi în continuare. Să ne dăm mâinile și cu speranță să depășim toate problemele și să fim uniți pentru viitorul românilor și al României. La mulți ani, România! Vă mulțumesc! Stimați invitați, adresăm invitația de la cuvântul subprefectului județului Vrancea, doamna Claudia Lavinia Serafinciu. Bună ziua! Pentru noi, românii, nimic nu s-a câștigat ușor și simplu în trecutul nostru. Așa a fost și în anul 1859, când situația politică a principatelor române era extrem de complicată. Tensiunile, disensiunile politice și sociale, obstacolele interne și externe, nu lipseau nici atunci. Însă, în ciuda tuturor provocărilor, solidaritatea și dorința românilor de a se uni au reprezentat o forță incredibilă. Nevoia românilor de a fi împreună, transformată mai apoi într-un ideal național, a făcut posibilă prima unire, piatra de temelie a României moderne și europene de astăzi. Unirea este actul energetic al întregii națiuni române. Unirea, națiunea a făcut-o, spunea distinsul liberal Mihail Gogălnicianu. Onorăm astăzi nu doar priceperea și abilitatea unor elite, viziunea și hotărârea lor, ci, mai ales, substratul modernizator al demersului unionist. Unirea principatelor române a însemnat demararea unor reforme sistemice sub aspect juridic, administrativ, economic și social și a constituit de altfel fundamentul pentru Marea Unire de la 1918. Unirea principatelor Moldovei și Țării Românești, opera extraordinară a generației pașoptiste și a domnitorului Alexandru Ioan Cuza, domnul Unirii, nu trebuie privită doar ca un eveniment istoric, ci ca un ansamblu de lecții prețioase și extrem de actuale pe care elitele vremii ni l-au lăsat moștenire. Vă invit să fim împreună, la fel ca în Vora Unirii, în clipe de sărbătoare, să ne stăm aproape unii altora în momente grele, să ne unim pentru modernizarea României, să ne concentrăm pe lucrurile bune care ne unesc și să găsim împreună soluții pentru a alătura acele situații care ne dezvină. Vă doresc să aveți multă încredere și mult curaj. La mulți ani tuturor, oriunde v-ați afla. Onorată asistență, adresăm invitația de la cuvântul înalt preasfințitului Ciprian, arhiepiscopul Buzăului și Vrancei. Stimați reprezentanți ai instituțiilor de stat centrale și locale, dragi focșeneni și vrânceni, Sărbătoarea Națională 24 ianuarie ne oferă prilejul în fiecare an să ne adunăm în toate orașele importante ale țării și iată noi aici, în orașul Focșan, orașul Unirii, pentru a reflecta cu responsabilitate la semnificația unui act la realizarea căruia au contribuit oameni mari, adevărați bărbați de stat,
și care s-au situat totdeauna sub îndrumarea părinților comunicești ai neamului respectiv ai biserici. De aceea noi am socotit de câțiva ani să ne arătăm recunoștința față de făuritorii Unirii de la 1859, mai întâi prin rugăciune în Catedrala Unirii, Sfânta Cuvioasă Parascheva din Focșani, și iată-mă acum în fața frăților voastre, adresându-mă cu același mesaj de unitate, în primul rând, unitate de credință și unitate de neam. Fără realizarea unității, a conștiinței, unității de neam, de credință, de limbă, nu ar fi fost posibilă unirea din 1859. Așa încât cu toții avem datoria morală să-i pomenim rugăciunile noastre și să rugăm pe Dumnezeu să ne dăruiască și nouă Duhul înțelepciunii și al înțelegerii corecte a semnificației unor acte, cum este actul Unirii de la 1859. Să sporim rugăciunea către Dumnezeu să ne păzească de dezvinare, să ne izbăvească de boală, de războiul cel dintre noi și de năvălirea altor neamuri asupra noastră. La mult și binecuvântați ani tuturor și vă doresc să vă bucurați cu adevărat de această zi, de această sărbătoare națională. La mulți ani! Stimați invitați, adresăm invitația de la cuvântul președintelui Consiliului Județean Vrancea, domnul Cătălin Dumitru Toma. Înaltă preasfinția voastră, dragi vrânceni, auziți, dragi focșăneni, stimați colegi primari, domnilor secretari de stat, domnilor senatori, doamnelor și domnilor senatori și deputați, stimați colegi consilieri județeni, șefi de armă, permiteți-mi să vă adresez și eu câteva cuvinte cu această ocazie și anume 24 ianuarie. Dragii mei, 24 ianuarie 1859, dacă dăm timp înapoi, noi cei de aici, de pe Splanada, eram în Moldova. Dumneavoastră, cei unde este Monumentul Unirii, sunteți sau erați în țara românească. Dar împreună formăm România. Împreună trebuie să fim alături de ceea ce înseamnă acest frumos stat unitar și anume România. Da, noi, autoritățile județene, trebuie să facem cât mai mult pentru ca tot ceea ce înseamnă acest județ, Vrancea, să se dezvolte și să facă posibilă desfășurarea unor investiții de amploare și aici mă gândesc la noul spital județean, mă gândesc la parcul industrial și, bineînțeles, mă gândesc la autostradă. Dar nu înainte de orice, mă gândesc la dumneavoastră, la toți cei care, din greu, sau cu tot ceea ce înseamnă ale vieții probleme, ne descurcăm în așa fel încât să arătăm că în Vrancea există viitor. Eu zic că România fără Vrancea este mai săracă. România trebuie în schimb apărată. Din păcate, în aceste zile, în acești ultimi 2 ani, am văzut foarte multe lucruri care nu fac cinste poporului român. Cu toate acestea, noi cei de astăzi, cei de pe Splanadă, cei din Piața Unirii, cei din România, cei care suntem în viață, în funcții și tot ceea ce înseamnă stat unitar, trebuie să facem dovadă că înaintașii noștri nu au greșit în proiectul lor de țară. Proiectul lor a fost simplu, să fie uniți, să ne unim. De ce? Pentru a fi puternici. Da, aici, la Focșani, s-a realizat prima unire. Aici s-a dat startul pentru ceea ce înseamnă România de astăzi. Și aș vrea să vă pun o întrebare. Vreau să vă gândiți la înaintașii care au făcut posibil această unire. Oare sunt ei reprezentați cu adevărat? Oare putem face mai mult? Răspunsul este clar, da. De aceea mă adresez tuturor factorilor politici, sociali, cum doriți dumneavoastră, să facem în așa fel încât acele versuri celebre, hai să dăm mână cu mână, să fie cu adevărat pentru nația română. Așa cum zicea și Eminescu, trăiască nația, așa și noi trebuie să ne gândim la nație, la națiunea noastră.
la esența acestui popor, pentru că avem pentru ce și avem cu ce. Din partea mea, în calitate de președinte al Consiliului Județean Vrancea, aveți ușa deschisă, aveți gânduri bune și aveți, până la urma urmei, respectul față de ceea ce înseamnă această comunitate Vrancea. Încă o dată, la mulți ani România, la mulți ani vrânceni, la mulți ani tuturor celor care se simt români și care trebuie să apere interesele României. Așa să ne ajute Dumnezeu. Vă mulțumesc! Doamnelor și domnilor, adresăm invitația de la cuvântul primarului municipiului Focșani, domnul Cristi Valentin Miseilă. Stimați invitați din Republica Moldova, doamnelor și domnilor parlamentari, stimați reprezentanți ai Guvernului României, domnule președinte al Consiliului Județean, domnule vicepreședinte, doamna subprefect, înalt preasfinția voastră, preacucernici părinți, dragi colegi primari, dragi focșaneni, dragi vânceni, în urmă cu 163 de ani, chiar aici era granița care despărțea Moldova de țara românească. Iar Cuza a venit la pichetul de graniță, i-a chemat pe cei care erau soldații care străjuiau această graniță, le-a spus că sunt frați și i-a pus să se îmbrățișeze. Apoi a dat poruncă ca fiecare să meargă la cazarma lui și să comunice comandanților că de azi înainte și pe vecii vecilor, domnitorul Principatelor Unite a ridicat gărzile de la hotarul dintre români la Focșani. La 24 ianuarie 1859, oamenii politici ai acelor vremuri au ales să facă istorie. Au lăsat deoparte disputele și orgoliile și s-au unit. Au făcut ce era mai bine pentru națiune. Astăzi, la 163 de ani, evocăm acele vremuri fără a fi uniți, căci interesele și orgoliile ne sunt prea mari, chiar dacă pentru popor bine ar fi să fim uniți în cuge și în simțiri, căci nu ducem lipsă de dușmani și de amenințări interne, dar mai ales externe. Poziția geostrategică a fost decisivă în acceptarea noii realități românești și anume faptul că frații din cele două principate, Moldova și țara românească, vor o singură conducere în interiorul unei singure granițe. Ulterior, strategii militari au vorbit de poarta Focșanilor, iar în 1917, la Mărășești, românii au arătat că pe aici nu se trece. Unirea Principatelor Române la 24 ianuarie 1859 și jertfele eroilor în Vrancea, în primul război mondial, au făcut posibilă Marea Unire de la 1918 și realizarea României moderne. Un secol și jumătate mai târziu, România aderă la cea mai mare structură militară din istoria omenirii, NATO. Iar în actuala criză ruso-ucrainiană, faptul că România este membru a Alianței Nord-Atlantice înseamnă enorm. Am făcut aceste referiri pentru că mulți dintre noi pare că uităm că străbunii noștri s-au jertfit pentru ca toți românii să trăiască în aceeași țară. Din păcate, astăzi suntem iarăși într-un moment în care România are nevoie de unitate și mai are nevoie ca instituțiile să fie în slujba românilor, nici de cum în slujba intereselor personale ale unora. Ca și acum 163 de ani, avem nevoie de modernizarea statului român pe toate palierele sale. Și aici mă refer la modernizarea infrastructurii, a agriculturii, a educației și a serviciilor sanitare. Dar ca să putem face toate acestea, avem nevoie de unire și de înțelepciunea pe care au avut-o înaintașii noștri la 1859. România este astăzi condusă de o coaliție care și-a asumat responsabilitatea guvernării. Reușita guvernării însă depinde în mod esențial de disponibilitatea membrilor coaliției de a lucra cu cei din coaliție și nu cu cei din afară aici. Nu se poate să vrei pe de o parte să te bucuri de avantajele oferite de apartenența la această coaliție, iar pe de altă parte să ai înțelegeri politice și personale cu adversarii coaliției din care faci parte. Toți românii așteaptă de la noi să vadă rezultate și să le rezolvăm problemele. Pe români nu interesează scandalurile și disputele sterile. Dar am convingerea că dacă ne vom inspira din înțelepciunea și diplomația clasei politice la 1859 și ne vom gândi la binele tuturor românilor, vom trece cu bine peste toate crizele și problemele cu care ne confruntăm. Nu avem voie să uităm că la 24-1859, la Focșani, unirea, națiunea a făcut-o.
La mulți ani, focșaneni, la mulți ani, vrânceni, la mulți ani, România. Vă mulțumesc! Onorată asistență, are loc defilarea gărzii de onoare. Thank you.